Bună ziua, sunt Andreea Dumitrache, vedem împreună știrile orei 16. Vloggerul Colo, cel care le-a spus celor 1 milion de urmăritori pe rețelele sociale că tinerele îmbrăcate provocator trebuie violate, a plecat liber de la parchet după ce a fost audiat de procurori. Alexandru Bălan fusese reținut aseară pentru instigare la viol. Spune-mi dacă ești adeptul violenței. Consider că ai greșit. Îți asum tot ceea ce s-a întâmplat până acum? Deci ai plâns, ești cam roșu la ochi. Ți s-a întâmplat ceva în ales? Nu o să pot. Vei continua să faci astfel de postări, să transmiți astfel de mesaje? Te consideri încă un exemplu pentru copii? Doamne, ce decizie s-a luat? S-a luat măsura controlului judiciar? În același timp, tânăra care a făcut plângere penală împotriva lui Colo a fost amenințată cu moartea de fanii lui. Georgiana Murgilă este acum în direct cu noi. Bună ziua, Georgiana! Ce ai aflat despre această decizie surpriză a procurorilor? Bun găsit. Pe surse, acesta are control judiciar după ce iată a fost acuzat de instigare la violență asupra minorilor și de asemenea a și povestit despre un episod care s-ar fi petrecut între ele și o fată de 16 ani. Povestirea s-a făcut evident pe internet, acolo unde se adresa minorilor, copiilor care îi sunt fani și tot aceiași fani se pare că ar fi amenințat-o pe fata de 16 ani care ar fi depus o plângere împotriva vloggerului. Ei bine, acesta a plecat în urmă cu puțin timp de la parchetul de pe lângă judecătoria sectorului 2, unde a fost audiat timp de câteva ore și se pare că acesta a precizat în fața anchetatorilor că regretă lucrurile pe care le-a făcut și pe care le-a spus în videoclipurile sale. De altfel, acest lucru îl spusese și pe un alt videoclip pe care îl postase săptămâna trecută, după ce a aflat faptul că în presă se mediatizează acest subiect. A spus faptul că îi pare rău pentru lucrurile pe care le-a spus pe de-o parte și pe de altă parte că totul pentru el a fost o glumă și că acestea nu sunt principiile lui de viață. Însă cu toate acestea, polițiștii s-au autosesizat având în vedere faptul că el este urmărit de 1 milion aproape de oameni, în așa fel încât poate reprezenta un exemplu negativ pentru minori, pentru copiii care îl urmăresc. Așadar, în cazul în care se confirmă controlul judiciar, atunci el va trebui să se prezinte și la secția de poliție pentru a da cu subsemnatul, pe de o parte, și pe de altă parte este posibil să îi se interzică ca în următoarea perioadă să mai posteze videoclipuri pe internet.